Salutare tuturor și bine am regăsit la un nou episod. De aceasta vă face un trophy pack opening. Acest trophy pack opening a fost filmat acum ceva timp, așa că eu o să vă las cu acest trophy pack opening și ne reauzim după acesta. For you motherfuckers. For you motherfucker, too loud, too loud, too loud, too loud, too loud for you motherfuckers. Deci, dacă v-a plăcut acest pack opening, nu uitați să dați un like, să vă abonați, să dați un share pe Facebook pentru că mă ajută foarte, foarte mult și să apăsați pe acel clopoțel pentru a primi notificare de fiecare dată când postez un videoclip. Așa că, până la viitoare, la următorul video care va fi un review lui Zeco de 93, Team of the Season, eu vă zic la revedere, toate cele bune. Pa, pa!